Salut! Mă numesc Azacu Cătălin și în această secvență video vă voi prezenta instrucțiunea if și metodele acestei de utilizare. Deci să începem. Vom începe printr-o scurtă definiție. Instrucțiunea if este o structură de calcul alternativă care permite, în funcție de anumite condiții, executarea sau neexecutarea, în caz contrar, a unei anumite instrucțiuni sau secvență de instrucțiuni. Instrucțiunea if are următoarele două forme. Prima formă, if condiție, then instrucțiune. Condiția poate fi orice expresie logică. If, dacă, este cea mai simplă instrucțiune condițională. A doua formă. If, condiție, then instrucțiune 1, else instrucțiune 2, condiția poate fi orice expresie logică. If, else, dacă, altfel, stabilește comenzi care să fie executate și când condiția instrucțiunii if are valoare de adevăr false, adică este falsă. Mecanismul de execuție. Se evaluează condiția logică, după care, dacă aceasta este adevărată, se execută instrucțiunea 1, altfel se va executa instrucțiunea 2. Diagramele de sintaxă. Aici sunt reprezentate două diagrame. Instrucțiunea if, în mare parte, depinde de condiția de valoare de adevăr a expresiei logice, adică a condiției. În prima diagramă este reprezentată dacă condiția expresia logică va avea valoare de adevăr true, se va executa secvența A de instrucțiuni. Iar în caz contrar, când aceasta va avea valoare de adevăr false, se va executa secvența B de instrucțiuni. Într-a doua diagramă, de asemenea, este reprezentat un alt caz. Dacă condiția expresia logică va avea valoarea adevărată, se va executa secvența de instrucțiuni. În caz contrar, când aceasta va avea valoarea false, nu se va executa nicio instrucțiune. Exemple de programe. Mai jos sunt afișate două exemple de programe care au următoarea condiție. Primul program. Să se scrie un program care alege numărul mai mic din cele afișate. Se va construi scheletul programului, iar variabilele x și y vor fi declarate de tip integer. Se vor da valorile lui x și y. Conform programului, x are valoarea 1, iar y are valoarea 2 și trebuie să determinăm numărul mai mic din cele două. Aici vom folosi instrucțiunea if. If x mai mare ca y, then write y, else write x. Condiția în acest caz are valoare de adevăr false, deoarece x are valoarea 1, iar y are valoarea 2, iar 1 nu este mai mare ca 2. Astfel se va executa instrucțiunea 2. Și răspunsul va fi numărul mai mic este 1, adică x. Într-al doilea program, condiția este să se scrie un program care indică diferența între numărul mai mare și numărul mai mic. Se vor declara variabile x, y și y de tip integer. Se vor introduce două numere întregi la alegere, x și y. Eu voi lua x, că va avea valoarea 4. Iar y va avea valoarea 5. If x mai mare ca y, then y este egal cu x minus y, else y este egal cu y minus x. Condiția noastră este falsă din nou, deoarece x are valoarea 4, iar y are valoarea 5, iar 4 nu este mai mare decât 5. Astfel se va executa instrucțiunea 2. Și diferența va fi egală cu 5 minus 4, care va fi egală cu 1. Sper că ați înțeles ce v-am explicat în această secvență video. Vreau să vă mulțumesc pentru atenție și vă urez o zi bună tuturor, să aveți în continuare. Ne vedem într-un nou video. Pa, pa!